Dar nu-ți ajunge atâta. Da. Poate o să mai primești și mâine, cine știe. Da, o să primesc și mine. Nu se știe. Moșul meu e șmecher. Da? Da. Adică nici cam te joci cu roșu. De ce? Am ales verde. Bine, ți-i aleg. Ce, nu mai știi? Păi, verzi, tăi... Păi la Ungaia nici nu te-ai uitat. De fapt ai promis că nu mai mănânci dulciuri, așa-i? Atât-s verzi. Atât-s verzi. 4 trebuie să fie din fiecare. Teoretic. 1, 2, 3, 4. Albastre-s multe, domnule. Păi da. Păi da, verzi numai 4. Păi da, așa, jocurile astea. Dar atunci eu pierd din start. Nu că... Dacă tu ai 10 bucăți sau câte numărele. Și eu numai... Adi, îți spun ceva. Spune. Amândoi jucăm cu 4. Păi? Hai să văd cine. Am luat unul, pot să intru. Numai cu 1 intri. Da, numai cu unul. Dar n-am citit regulamentul. Unde e? Păi nu este 1. Atunci nu intri cu 1. Ne-a șerpuit că aici e unul, nu scrise toate. Hai să fac încă o dată. Dar de câte ori crezi că poți să faci? Tu ai mai păcălit, ai făcut două pasuri și eu 6 pasuri. Pași. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Te-ai băgat cam la umbră. 6. Hei! Crăciun fericit! Crăciun fericit! Moș Crăciun! Mulțumiri! Moș Crăciun, Crăciun fericit! O și dispărut câteva bomboane, cred că o luat la el. A fost foame. Nu trebuia... Poate trebuia să-i dăm un pahar cu lapte sau ceva aici. Da, nu-i baie. Nu-i bai. Nu-i baie. E bine dacă a luat bomboane? Acum, hai... De fapt, stai un pic, că de foame nu se mănâncă bomboane. Nu crezi? Oh-oh! Chiar o mâncat Ceva una. s-a întâmplat. Este o agățătoare goală. Da, am mâncat. Da. Da, ceva dă, ceva trebuie să și iei, nu? Da. Poate că o duc la alți copii, nu? Care nu au. Zarul rău am eu. Poate că mâna, nu zarul. Ai, eu 4 numai. Nu ți ajunge 4. 1, 2, 3, Ba da. 4. Tu 1. Ha, în pas ai făcut, trebuie să tragi și tu cu zarul. Da, știu. Îți trag mai bine. Uite cât faci am făcut eu. Uite cât faci am făcut tati. Nu-i norocos. Nu, tu ești norocos. Zarul a dispărut. Ce-a dispărut? Un zar. V-a dus moșul înapoi. Se joacă. Cred că mai bine te joci pe masă sau undeva la lumină, nu acolo, nu e așa lumină. Bine. Sau mergem... Patrick? Hai să mergem în bucătărie. Mergem în camera cealaltă. Mai degrabă, bine? Mai bine mergem în bucătărie, că jucăm mai bine. Hai în bucătărie. Am luat